Salut și bine te-am găsit la un nou video, marca Amazon pe bune, ca de obicei, Lucian aici pentru tine. Astăzi îți vorbesc ție. Îți vorbesc ție, celui care ești în primele luni pe Amazon sau celui care urmează să te lansezi cu produsul tău pe Amazon. Acest video și tot materialul gândit pentru astăzi este dedicație din tot sufletul meu pentru că vreau să te ajut. Vreau să te ajut să economisești bani. Cea mai des întâlnită problemă pe care o văd, o remarc la sellerii care sunt la început de drum și cu care am avut plăcerea și cărora le mulțumesc dacă o să privească acest video să lucrăm împreună, este următoarea. Un PPC făcut extrem de prost, care în primele 2-3 luni maxim de la lansarea propriu-zisă pe Amazon, cheltuie tot bugetul și urmează un inevitabil faliment. Scopul meu astăzi este să te ajut pe tine, cel care ești în etapa asta și pentru care poate nu este prea târziu să eviți acest faliment. Am făcut un mic desen, simplu și urât, ca de obicei, prin care revin la tot ceea ce am discutat în ultimele videouri. Luna 1, luna 2, luna 3. O să tot vorbesc despre aceste 3 luni pentru că sunt atât de cruciale, atât de importante și nimeni nu vorbește despre ele așa cum ar trebui să o facă pentru a aduce reală valoare pe piață. Bun. În această etapă, în luna 1, ceea ce văd și nu înțeleg de ce, am o bănuială, mi-aduc aminte de acum câțiva ani când am făcut eu primele cursuri despre Amazon, am o vagă bănuială, dar nu înțeleg de ce în continuare oamenii ajung aici, în luna 1, fără o listă clară de keywords, o listă mare de keywords, prin care să înțelegi tu ca și seller sau viitor seller, de unde naiba vine traficul pentru produsul tău. Și unde apare greșeala? Oamenii ajung să aibă produsul live pe Amazon. Și ce văd că se întâmplă? Se întâmplă că dau drumul la o campanie de PPC agresivă, în broad, phrase și exact. Mai mult sau mai puțin, muscle menos, cum zice spaniolul. Dar merg foarte agresiv pe broad și pe phrase. În aceste prime 3, 4, 5, 6 săptămâni, marea majoritate a sellerilor își cheltuie tot bugetul. Fac o pauză ca să puteți asimila chestia asta. Marea majoritate a sellerilor își cheltuie tot bugetul. Bun. De ce se întâmplă chestia asta? Se întâmplă pentru că voi nu aveți o listă de keyword-uri clară. Nu aveți asta. Ajungeți pe Amazon și nu știți de unde vine traficul. Și sunteți sfătuiți, probabil, și asta mi s-a spus, și așa era și pe vremea când am început eu, acum văd că nu s-a schimbat mai nimic, sunteți sfătuiți să dați drumul la o campanie, două, una pe broad, una pe phrase, în care aruncați acolo niște keyword-uri, de obicei main keyword-ul ăla care îl scoateți din titlul competitorilor, pentru a genera o listă de keywords cu ajutorul lui Amazon. Problema este, această listă de keywords, unul la mână, este prost generată pentru că Amazon nu poate să-ți dea toate keyword-urile, nu într-o lună de zile, nu 2 luni de zile. 2 la mână, pentru că este extrem de costisitoare. Este extrem de costisitoare. Dacă ați ajuns pe Amazon sau ați ajuns pe Amazon sau indiferent de etapa în care sunteți și mai aveți 2, 3, 4, 5 mii de dolari, imaginați-vă ce ar însemna să cheltuiți o jumătate din bugetul ăla acolo, în broad și în phrase, făcut prost, într-un PPC, care îți dă o falsă impresie că lucrurile merg bine. De ce? Pentru că va genera anumite văzări și o zici, wow, ce merge afacerea asta, m-am învățat bine X și Y. Merita să-i dau 2000 de dolari pe cursul ăla, care nu-i bun de nimic. Și o să ajungeți și voi la concluzia asta, din nou.
Ce ziceam în video trecut, nu mă pot abține, I'm sorry. Actually, I'm not. Bun. În etapa asta, Amazon te va pune pe anumite keyword-uri, îți va testa relevanța și în felul acesta vei scoate un raport și vei obține niște keyword-uri. Nu așa se face. Deloc. În primul rând, nu dai drumul la broad, nu dai drumul la phrase, până nu ai o listă de exacte, o listă mare de exacte, pe care deja o cunoști, pe care deja o ai acolo analizată, în care știi care sunt keyword-urile de browse, care sunt keyword-urile de shop, care sunt keyword-urile de buy. După ce ai o chestie de genul ăsta, după ce vinzi de 6-7 luni, un an, poți să dai drumul la o chestie de genul, da, să mai descoperi, să mai vezi, se numește keyword discovery. Dar nu la început. Absolut deloc. Și la început, ar trebui să ai asta. O listă mare de keywords. O listă mare de keywords pe care o scoți într-un mod aproape gratuit. Cu un soft de genul Helium sau Jungle sau orice alt soft. Alegi the main like-for-like competitors din nișa ta, le iei asinul produsului care produce cel mai mult, îl bagi într-un reverse ASIN și acolo ți se va genera o listă de keywords. Da, e o listă de mii de keywords. Va trebui să treci prin ea. O faci pentru tine, o faci pentru afacerea ta, o faci pentru produsul tău, pentru viitorul tău, pentru tot. Nu poți să te aștepți să arunci aici niște bani pe care oricum mulți nu o iau și oricum nu merită aruncați acolo, când poți să faci asta investind niște timp. O săptămână, două, tu alegi. Lista asta de keyword-uri, credeți-mă, am lucrat cu zeci de antreprenori, niciodată nu e bună. Ei vin cu 30, noi scoatem 200. Ei vin cu 60, noi scoatem 300. Ei vin cu 15, noi le arătăm 120 de keyword-uri acolo. Și habar n-au de unde vine traficul. Dar au cheltuit $3.000 pe lista aia nenorocită care nu e bună de nimic. Scoateți o listă de main keyword-uri de la competitorii voștri cu un soft, îl plătești o lună de zile. Bun. După ce ai această listă de keywords, ai nevoie de un plan pentru primele reviews și costurile aferente pentru aceste reviews. Adică trebuie să știi. Vezi că în data cu tare îmi ajunge marfa acolo. Am 5, 6, 10 prieteni în state. Vor cumpăra, vor lăsa reviews. Nu am prieteni, caut cunoștințe, neamuri, rude, I don't know, firme. Trebuie să ai un plan asta înainte să ajungă produsul să fie în prima lună live. Cred că asta e clar că nu mai există. This bullshit. Because it's bullshit. Bun. După ce ai un plan pentru primele reviews, scoți din lista mare de keywords 3-5 keyword-uri mici. Se numesc low volume keywords, cu trafic între 100 și maxim 500. Maxim 500. Pe aceste keywords, care au cea mai bună relevanță și crezi tu că sunt cele mai potrivite pentru produsul tău, vei pune niște bani în PPC pe exact. Deci vede aici. Exact PPC. Bun. Care este scopul aici? Scopul aici este să ajungi în top of search PPC, adică cele două locuri paid de pe pagină, pentru a veni la pachet cu o strategie de search, find, buy. Tot pe aceste 3-5 keyword-uri. Calculând, bineînțeles, numărul de unități pe care trebuie să-l dai și costul aferent lor. Ca să poți la final, cu acest cost, cu acest cost, cu acest cost, cu un cost mic care îl ai aici, că trebuie să scoți niște keywords și plătești o aplicație, să ai un cost pentru prima lună. Și banii ăștia care marea majoritate îi pierd acolo în browse și phrase complet degeaba, ei pot economisi punând aici câteva săptămâni sau, hai să zic, o săptămână, două de muncă asiduă, numai pe keyword, și tot restul de bani vine aici. Se folosește în etapa asta. Acum ziceți-mi voi mie. Sau nu mie, vouă înși vă. Care variantă e mai bună?
să pierzi aici niște bani complet degeaba, oricum nu înțelegi nimic. Ce se întâmplă aici, ce se întâmplă că în momentul când tu deschizi sute mii de keywords, vezi care sunt competitorii, vezi ce se întâmplă pe piață, te uiți printre ele. Că nu o să se deschidă o pagină și tu o să închizi ochii și gata, e ok, e bună. Nu, le iei rând pe rând și poate ți-a o săptămână, poate ți-a două. Dar economisești mii de dolari. Mii de dolari. Dacă ești în situația, la ora la care vei privi acest video, în situația asta, du-te la laptop și oprește PPC-ul, pentru că îl faci prost. Și pentru că nu o să faci niciun ban, decât o să-ți pierzi toți banii. Și atunci, dacă tu cheltui aici tot și se duce naibii într-o lună, două, de unde să mai bani pentru asta? Pentru că de asta oricum nu scapi. Asta oricum trebuie făcută. Și atunci, cheltui aici 3.000 și cheltui aici 3.000, s-au făcut 6. Când poți să cheltui aici 3.000 și aici 3.000, ca să faci 6 și în luna 4-5 să faci niște bănuți. Asta e tot. Nimic mai mult, nimic mai puțin. Opriți scurgerea de bani, asta e o hemoragie efectiv financiară, opriți-o, concentrați-vă pe primele reviews, concentrați-vă pe 3-5 keyword-uri cu trafic minim, pentru că aici, de aici o să primiți un feedback foarte important. Și uite, asta va fi tema următorului video. De ce 3-5 keyword-uri cu PPC, low volume și de ce toată acțiunea asta de aici. Ok, gata. Nu mai rău să continui. Vă doresc o zi bună. Mulțumesc tuturor celor care au privit acest video. Sper să dați un like, sper să dați un subscribe. Sper să share-iți dacă considerați că este un video care merită împărtășit cu alții. Eu am fost Lucian. Să aveți o zi bună. Ciao!